Și salutare internet, Alex și Iulia lângă motor aici. Da, lângă motor aici, pentru că suntem în sfârșit la episodul 0, adică pe punctul de a pleca în marea noastră călătorie prin Alpi, prin Austria, prin Germania și alte țări, dar nu știm încă care, vă povestim imediat, cu scopul de a ajunge peste o săptămână la cel mai mare eveniment BMW Motorrad pentru comunitatea de motocicliști care folosesc motociclete BMW din lume, și anume BMW Motorrad Days la Garmisch-Partenkirchen. The BMW Motorrad Days 2019. Bikers from all over the world just love them. From Spain, from Valencia. From Miami. The famous motorcycle festival attracted more than 40,000 fans. Das ist unvergleichbar. Wir sind jetzt mit unserer Gruppe relativ viel unterwegs, auch in ganz Europa. Und das ist die Marke auf jeden Fall mit Abstand die größte Veranstaltung. În Germania. Suntem aici să vă facem un fel de briefing, de am zis să facem astăzi episodul ăsta, episodul 0, să vă explicăm un pic ce facem, pe unde o să mergem, ce planuri avem, ce ar fi fain să știți și voi dacă vreți să ne fiți alături în această călătorie. Și zic, începem cu planurile. Păi sigur că da. Ai o geană sub ochiul Am o stâng. geană, trebuie să-mi pun o dorință. Da, celălalt ochi stâng. Așa, gata. Asta e ochiul stâng? Da, ăla e ochiul stâng, bravo. Gata, Că după dorință aia pusă. Da? Bravo. Ne zici? Nu. Bine. Atunci vă zic eu planurile sau vă zicem noi planurile. Deci scopul este să ajungem săptămâna viitoare, cam din momentul în care vedeți voi clipul ăsta, în 4 iulie, la Garmisch-Partenkirchen, în sudul Germaniei. Asta înseamnă că noi acum, când vă uitați, probabil deja suntem plecați, nu m-am hotărât încă când public videoclipul ăsta, dacă nu se uite oamenii, probabil deja suntem pe motor în drumul spre Germania. Noi o să plecăm din Cluj-Napoca spre Oradea, unde să petrecem o zi acolo, deci ăla probabil va fi următorul episod. Vă arătăm un pic drumul spre Oradea, centrul Oradea, aici mâncăm bun în Oradea și de acolo stăm o noapte la niște prieteni și după care o luăm la picior. O să traversăm Ungaria, în prima noapte vrem să dormim undeva în jurul zonei Balaton și după aia din Ungaria o să luăm spre Austria, da, o să luăm pe partea de sud a Austriei, înspre Graz, pentru că de la Graz vrem să mergem la Lienz. Și de la Lienz, cu o oprire surpriză pe drum, dar nu vă zicem încă, o să vedeți. De ce nu știu? Nu știi nici tu. Nu știi nici ea. Dar o să vedeți la noi pe rețelele de socializare cu siguranță și o să vedeți, bineînțeles, când o să apară episodul ăla. Sper unde că e oprire la un șnițel. Oprire la șnițel, am impresia că tot o să fie, Okay. dar nu e oprire la un șnițel. O să vezi, o să-ți placă, o să te bucuri. Așa, și de la Lienz vrem să trecem spre nord, să traversăm Alpii austrieci pe cel mai înalt drum din Austria și anume Care e Grossglockner? Grossglockner High Alpine Road. Grossglockner. Grossglockner High Alpine Road, adică drumul alpin Grossglockner, care e și cel mai înalt drum din Austria. Aia ne va poziționa la nordul Alpilor, la o aruncătură de băzi de Germania. Pe acolo o să mai stăm, cred că, încă o zi în zona Zillertal, Zelamzee. Da, cred că s-alea. Zillertal, Zelamzee, prin partea aia să vedem și lacul Zelamzee. Cred că Zelamzee, corect, sau Zelamzee. Să mă corecteze vorbitorii de germani cu siguranță în comentarii. Și de acolo o să ajungem într-un final la Garmisch-Partenkirchen, unde are loc evenimentul, cum am zis, BMW Motorrad Days, a doua oară în ultimii ani când se întoarce la Garmisch, se întoarce în Bavaria, pentru că e în Bavaria. Și unde o să avem 2 zile jumătate, că practic noi o să ajungem într-o vineri la prânz, vineri după masă, acolo o să avem vineri, restul zilei de eveniment, sâmbătă toată ziua și duminică toată ziua. O să fie un eveniment cu de toate, intrarea gratuită la eveniment, majoritatea chestiilor ce se întâmplă în cadrul... Spun microfonul să te întreb. Ne spui de pe acum ce dorești să vezi, ce dorești să faci la BMW Motorrad Days? Sau? Da, vă zic de pe acum ce îmi doresc. Sunt 3 chestii pe care mi-le doresc foarte tare din program. Una, în fiecare zi va avea loc un antrenament de începători pe enduro,
gratuit și cu motocicletele lor. După aia, duminică dimineață va avea loc, se va ține un frühstück, adică un mic dejun nemțesc, îi zic ei tradițional. Nu știu dacă o să fie gratuit sau nu, dar o să aflăm. Și ce mi se pare foarte tare, tot duminică, în a treia zi, va avea loc o slujbă de sfințire a motocicletelor, așa că poate ducem și pe noi și pe Bela și o sfințim acolo, să o sfințesc catolică, să zicem că catolică în cinstea bunicului meu, care el a fost catolic. Îi faci botezul. Îi fac botezul lui Bela, da, acolo la Garmisch, la ea acasă. Nu de unde a venit ea, că ea vine din Berlin, ea vine din zona Brandenburg, dar e suficient și partea asta, că BMW-ul la urmă urmei din Bavaria. No. Și cam asta e planul. După aia, Dacă o să țină vremea cu noi, trecem în Italia, spre Toscana. dacă Sperăm, o să țină, da, sperăm. da. Și o să țină vremea cu noi în sensul să nu fie prea cald, în funcție de cum sunt temperaturile în Germania, că vă dați seama, dacă e deja foarte cald în Germania, în Toscana, la mijlocul Italiei, mult mai la sud, ne așteptăm să fie mult mai cald, așa că probabil o să evităm chestia asta, sperăm să nu, dar dacă e prea cald o să schimbăm planurile și o să ne întoarcem prin nordul Europei, venind din Germania spre Cehia, Slovacia și înapoi traversăm un colț mic din Ungaria și România. Da. Deci cam ăsta e mare planul. Alex din Viitor aici și o singură chestie am uitat să menționez vis-a-vis de traseul nostru. Când plecăm din Germania, dacă plecăm spre Italia, o să traversăm tot așa Austria și o să traversăm și un pic din combinația de alp dintre Italia și Austria, adică de alp din Tirol de nord și din Tirolul de sud, și asta o să o facem pe pasul Kimmeljoch, și sper că zic bine, care se unește în vârful Alpilor cu Paso de Rombo din Italia. Și nu numai asta, vrem să facem traseul ăla pentru că în vârful muntelui, în vârful pasului, este un muzeu de motociclete, chiar așa se numește, Top Mountain Motorcycle Museum, și vrem să-l vedem și ăla. Să fim doar noi doi cu Bela, noi doi o singură motocicletă. Cazări, cred că ne-am rezervat vreo două, care le-am luat, una am luat-o la Garmisch, că am luat-o de prin ianuarie sau februarie, în ideea că se așteaptă aproximativ 20.000 de motociclete și 40.000 de oameni la eveniment, deci vă dați seama cât de mult sunt sold out, de mult sunt vândute cazările din zonă și ne-am luat de mult, și am mai luat una în Graz pe drum, pentru că ca printr-o minune am găsit una nu foarte scumpă, cu review-uri bune și loc de parcare privat undeva în Graz, în oraș, și am zis că am luat-o acum vreo 2 sau 3 săptămâni și am zis că sigur asta nu o să fie mult pe piață și am luat-o. În rest o să căutăm cazări. Și la Balaton, așa, avem și la Balaton pentru a doua seară. Piscină. Da, cu piscină pentru a doua seară pe drum, tocmai pe considerentul ăsta chiar mi s-a prins un deal care mi s-a părut destul de bun și am zis să nu-l pierdem. În rest o să mergem din aproape în aproape, practic în ziua dinainte de cazare sau exact în ziua în care ne pe cazare să o căutăm pe drum, pentru că nu vrem nici traseul să-l batem foarte tare în cuie. Ce mai trebuie să știți? De bani, buget, nu are rost să vă zic acum, o să vă zic că la final o să facem un clip, poate un Q&A, intrăm pe un live și detaliem câți bani am cheltuit. Mă aștept să fie mai scump decât acum 2 luni în Balcani, vă dați seama, Austria și Germania sigur sunt mai scumpe decât Bosnia și Serbia. Și că asta e tot. Cred că vreau să vă arăt acum pe Bela, să vă arăt cum o pregătim, cum plecăm cu ea și... Așa când ești sărac și ai garaj închiriat la bloc și tot traficul pe lângă tine, nu stai la casă cu curte, să ai garajul tău să fie liniște. Da, mă ajuți cu camera? Îmi ții camera? Facem un tur lui Bela? Let's go! Zile, șefule. Filmez? Filmez. Bela. Bela e pregătită în proporție de 90% pentru excursia asta. Mai trebuie ceva să fac? Da, o să vă zic la final. Haideți să vedeți un pic ce avem pe ea. Pentru tura asta de 2 persoane am ales să merg cu top case-ul dublu de la Lone Rider. Probabil ați văzut că am și top case-ul mic, da, pentru 2 persoane, 2 săptămâni am zis să merg cu ăsta dublu. Pe el am pus gentuța asta mică și frumușică pentru apă, să fim și să avem grijă că suntem hidratați în permanență. Mă gândeam, ai găsit-o pe cealaltă? Da, e pe celălalt top case. Punem termos cu apă rece, să avem tot timpul. Și pe lângă asta, gențile, sidecase-urile Lone Rider, ăsta e cel mare de 38 de litri, care va fi al lui Iulia, că mă aștept să aibă mai multe bagaje decât mine, și pe partea cealaltă pentru mine cel mic de 31 de litri, că mă aștept să am mai puține bagaje decât Iulia.
Pe lângă asta i-am pus tura asta, nu am tank bag ca să țin ăsta de blocat, dar totuși ca să am acces la niște chestii uzuale pe care le vreau la mine, gen ochelari de soare, ochelari de vedere, poate un act, 2 să pun aici, sigur o să am baterii extra pe care le vreau la îndemână și carduri pentru camere și așa că am pus o gentuță de asta mică de ghidon de la Lone Rider care e suficient, stă în siguranță aici, numai că da, într-adevăr, probabil chestiile de valoare o să trebuiască să le iau cu mine în interior când oprim undeva, mai ales nu avem vizibilitate la motor pentru că nu are absolut niciun sistem de siguranță. Pe lângă asta, bineînțeles că o să mergem cu CarPuride-ul în față și dacă vreți și voi în CarPuride, 30% reducere cu codul Alex pe motor la ei. Mi se pare un deal destul de bun. Cam asta e Bella. Mare lucru nu am schimbat de tura trecută. Singura chestie, după cum vedeți, probabil că e destul de murdară și asta pentru că de-abia mâine dimineață o să merg cu ea la spălat pentru că am așteptat de la noi în mei și noi noștri parteneri motomus.ro să ne întâlnim și să-mi dea un kit Mukov, cum vreți voi să-i spuneți, de curățare de motociclete, care vreau să zic kitul ăsta, nu l-am deschis încă, o să-l deschid mâine, de-abia când merg cu ea la spălat, ca să o fac țuț de drum. Dar are buretele ăsta roz care pare, sau fucsia care pare foarte, foarte fain și de-abia aștept să-l deschid. Și hai să vă arăt rapid ce conține și kitul ăsta, cum îl desfacem împreună prima dată. Ok, din start în săculeț, primești un săculeț de transport. Ok, ceva de protecție, post-spălare. O pompiță, bun. O, perie mișto. Oi, buretele roz. Ok, ăsta e lichidul cu care sper motocicleta, îl combin cu pompița, bun. Și buretele roz, vai, și n-am cu ce să-l desfac. Când n-am niciun cuțit la mine, nu m-am gândit că e sigilat. No, astea primiți în kitul de spălare. A, uite, erau și aici detaliat, ce bine. Dacă ar fi zis că am nevoie de un cuțit, de unde să fac rost de un cuțit acum? Asta-i. Și da, aștept pe Bella să o spăl mâine dimineață cu ăsta, o să merg la o spălătorie de asta de cartier cu self-wash. Da, o să-mi folosesc chestiile mele acum de la Mukov. Pe lângă asta am primit și kitul ăla de căști și căștile o să trebuiască să le curăț vizierele și să le dezinfectez un pic înainte să plecăm la drum, dar kitul ăla nu l-am cu mine. Bun, cam asta e Bella. Pe lângă toate astea, nu știu dacă mai am să vă arăt ceva. Eu le-am mai pus ceva pe ea, n-am mai pus nimic, Păi așa? să pui canistra de Da, benzină. în spate aici, pe top case-urile, pe side case-urile astea, nu le am acum, o să fie 2 gentuțe mici, tot Lone Rider, gentuțe accesoriu. În una o să am chestii gen scule, un clește, un patent, un cuțit, o chestie de genul ăsta, un multitool în sensul tradițional de multitool, pastile pentru noi și pe lângă asta mai am o gentuță pentru care am luat o canistră de aia mică de 2,5 litri de la Givi de benzină, să avem o rezervă mică de benzină la noi. Nu cred că o să fie cazul, dar așa sunt mai panicos și este mai bine să am un pic de benzină la mine și la fix o să vedeți în clipurile următoare canistra de la Givi în cap pentru o gentuță de asta mică, accesoriu de la Lone Rider, ceea ce e perfect, pentru că nu trebuie să o leg, o să bag direct în gentuță și gentuța are prindere direct de gențile mari de la Lone Rider. Și asta e tot. Da, Iulia, mai am ceva pentru tine. Ce? Ăsta e cadoul tău și vedeți că e sigilat, Iulia nu știe. The fuck? Ce e asta? E un cadou pentru tine, pentru excursia asta și utilizări viitoare. De la Kitchen Shop. De la Kitchen Shop. Mai des poate vrei să faci ceva la tine, ceva, nu știu, ți-am luat o fandele de astea, nu, hai să-ți dau un cutter. Cum e la fandelă? Nu ți-am luat fandele, stai. Am găsit un cutter dintr-un kit de pană, poftiți. Hai să vedem ce ai acolo. Wow. Mie îmi place numai Chicken Shop. Și nu-i reclamă Kitchen Shop, acolo să ne meri să-l găsesc, dar să nu credeți că fac reclamă. Cu ei încă nu sunt parteneri. Uai, aș vrea. Pam, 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 pam. Astea ține că-s bune. Ce acolo? Termos. Vezi că la fix am zis de termos. Știu. Cum te-ai De-aia m-am gândit. Ce ai luat? O Brita? Nu Brita, o... Din asta? E un Hydro Flask. Wow.
că tu o să fii responsabilă de hidratarea noastră pe drum, așa că ai primit un Hydro Flask nou. Vezi ce telepatie avem? Da, nu că m-am gândit eu. Da, normal, avem telepatie, scuze eu. Wow! Grazie. Și ăsta are 600 și ceva de mililitri, mă aștept cu el plin cu tot cu metal, ce greutate are, să fie sub 1 litru. Suportul ăsta pe care îi prins poate să țină maxim 1 kilogram. Și așa că sper că o apă... Stai, nu poate să vedem. Ești pregătită? Pentru că, na, mașini ești responsabile de podcasturi, de navigații, de asta, acum pe motocicletă o să ai mai puține responsabilități. M-am gândit totul să nu plecăm fără să ai Uite-mă ce bine în cap. Normal, dar crezi că eu nu știu ce Doamne. fac? Și ți-am luat și modelul, sau ne-am luat, dar ți l-am luat ție, chiar tău, care are pai. Ce drăguț, ca să nu mai vărsa Da. pe laptop de muncă. Exact. Mulțumesc frumos! Cu mare drag. Nu, dragilor, și cam asta îi din episodul 0. Dacă vreți să ne fiți alături zilele următoare sau astea 2 săptămâni, nu uitați de un subscribe la canal și o să vedeți. Probabil în timp real ce postăm în fiecare zi, pe Facebook și pe Instagram. Puteți să dați un share la prietenii voștri dacă vă place, puteți să deveniți membri, un coment cu încurajări sau locuri faine pe care să le vedem în funcție de traseu pe unde vedeți că o să mergem. Și cam asta e. Mai e ceva? Ce? Fiți buni cu voi Fiți buni unii cu alții. și asfalt uscat să avem și să ne vedem mâine din drum spre Oradea. Woohoo!